Ok, probabil te întreb de ce am un burețel uriaș în mână. Nu este pentru curățenie, este pentru că astăzi mă machiez cu produse de la un singur brand, Monref și evident burețeii lor. Primerul este hidratant și matifiant în același timp. What? Iar acum vin cu fondul de ten care are acoperire medie spre mare și e construibil. Și cred că o să rămân totuși la burețeii de dimensiuni normale. Aplic și concealer într-o încercare disperată de a ascunde oboseala pentru că doi copii mici, dacă mai sunt mămici pe aici, știți despre ce vorbesc. Și hai că și-a făcut treaba chiar impecabil, dacă îmi permiteți. Acum hai să dăm și puțină dimensiune feței cu acest contour stick care chiar a devenit parte din machiajul meu zilnic pentru că pur și simplu se topește în piele, iar burețelul acesta face estomparea mult mai ușoară. Dacă în adolescență mă dădeam doar cu bronzer, acum sunt puțin obsedată de blush, iar acest blush bar mă face să arăt sănătoasă ca și cum chiar aș fi dormit 8 ore azi noapte. Stați să vedeți produsul ăsta. Este un fel de pudră, doar că este sub formă de gel? Fii atentă, matifiază instant, nu încarcă și are o textură super ușoară, nici nu-l simți pe față. Uite-te și tu ce diferență, chiar e un produs foarte interesant. Și hai că am ajuns și la partea mea preferată, iluminatorul. Mă cunoașteți, aș face baie în el, iar acesta este sub formă de gel, de geleu, așa. Poate fi aplicat și după pudră pentru că nu sapă în produsele aplicate anterior. Am ajuns la ochi. Mai ești cu mine? Îmi fac un look care îmi place foarte mult, îl fac des și pe cliente, dar azi îți arăt cum îl poți face cu produsele Monref. Știți voi, seria ieftin și bun. Fardurile din paleta Rebel Romance sunt pigmentate, cremoase și rămâi alături de mine să vezi cât de strălucitoare sunt fardurile și de fate. Chiar este o paletă foarte bună raport calitate-preț și ți recomand din toată inima. Iubeam în trecut machiajele mate, dar acum până nu adaug puțin sclipiți shiny tiny parcă nu pot. E pofta inimii, ce să zic. Și dacă nu aș adăuga și puțin tuș, parcă nu aș fi eu. Acesta este de un negru intens și are o formulă care rezistă toată ziua, pe testate. Deja știi că urăsc să-mi aplic gene false, iar dacă mă urmărești de ceva timp, știi că în ultimele luni această mascara a devenit preferata mea și cred că este evident de ce. Hai să-ți arăt un truc. Dacă nu ai un creion de buze într-o nuanță potrivită, poți oricând să folosești un fard. Mai apoi poți liniștită să-ți aplici rujul preferat și glossul. Oh, glossul acesta este atât de frumos, are particule strălucitoare și fac buzele super juicy. Verdict, produsele Monref approved. Burețelul gigant? Mai vedem. V-am pupat!